Completați propozițiile în limba franceză cu unul din următoarele substantive. La vaisselle, la cuillère, la fourchette, le couteau, l'assiette, le verre, la tasse, le bol, la casserole, le plat, la poêle, le frigidaire, la cuisinière, le four. Ce păcat, ai spart farfuria cea nouă. Quel dommage, tu as cassé le nouveau plat. Aceste pahare de pe masă sunt ude. Ces verres sur la table sont mouillés. Aș bea cu plăcere o ceașcă de ceai. Je prendrais volontiers une tasse de thé. Unde trebuie să pun această cratiță murdară? Où est-ce que je dois mettre cette casserole sale? Dă-i micusului Pierre un castronaș de supă. Passe au petit Pierre un bol de soupe. Dacă pui carne la cuptor, trebuie să verifici temperatura cuptorului. En mettant de la viande au four, il faut vérifier sa température. Nu pot mânca pentru că nu am lingură. Je ne peux pas manger parce que je n'ai pas de cuillère. Aproape că nu mai e loc în frigider. Il n'y a presque pas de place dans le frigidaire. Copilul nu ar trebui să se joace cu cuțitul, e periculos. L'enfant ne devrait pas jouer avec le couteau. C'est dangereux. De ce nu ai spălat tigaia? Pourquoi n'as-tu pas lavé la poêle? Noi am primit multe vase cadou de nuntă. Nous avons reçu beaucoup de vaisselle comme cadeau de mariage. Trebuie curățate furculițele de argint. Il faut nettoyer les fourchettes en argent. Mamă, unde este farfuria mea? Maman, où est mon assiette? Am fost pe punctul de a cumpăra o nouă mașină de gătit electrică. Nous avons failli acheter une nouvelle cuisinière électrique. În exercițiul care urmează, veți recapitula conjugarea verbelor Mettre, a pune și se mettre à. a se pune la, a începe să. Completați propozițiile următoare cu formele corespunzătoare ale acestor verbe. De ce nu ai pus încă masa? Pourquoi n'as-tu pas encore mis le couvert? Așezați-vă la masă. Mettez-vous à table. Trebuie să te apuci să-ți faci tema. Il faut se mettre à faire les devoirs. L-am servit cu o cafea. J'ai mis une tasse de café devant lui. Îl voi pune în pat pentru că îi este deja somn. Je le mettrai au lit parce qu'il a déjà sommeil. Unde sunt cratițele? Le-am pus pe mașina de gătit. Où sont les casseroles? Je les ai mis sur la cuisinière. Puneți rochia ta albă. Mets ta robe blanche. Ne așezăm la masă la ora 7 seara. Nous nous mettons à table à 7 heures du soir. Pune vinul la frigider. Mets le vin au frigidaire. Ai început prea târziu să lucrezi. Tu t'es mis trop tard à travailler. În exercițiul următor, vă propunem să recapitulați pronumele personale accentuate. Rolul acestor pronume este de a întări, de a evidenția subiectul. Eu nu-mi dau cu parfum. Moi, je ne me mets pas de parfum. Tu trebuie să începi să înveți franceza. Toi, tu devrais te mettre à apprendre le français. Ei își petrec vacanța pe coasta de Azur. Eux, ils passent leurs vacances sur la côte d'Azur. El nu vrea să facă niciodată nimic. Lui, il ne veut jamais rien faire. Ele întârzie întotdeauna, să nu le așteptăm. Elles sont toujours en retard. Ne les attendons pas. Noi trebuie să spălăm întotdeauna vasele. Nous devons toujours faire la vaisselle. Transformați următoarele propoziții imperative la forma afirmativă în propoziții imperative la forma negativă. Regarde-moi, ne me regarde pas. Donne-moi ce plat, ne me donne pas ce plat. Habille-toi, ne t'habille pas. Lave-toi, ne te lave pas. Mettons-le au lit, ne le mettons pas au lit. Écoutez-la, s'il vous plaît. Ne l'écoutez pas, s'il vous plaît. Téléphonez-leur ce soir. Ne leur téléphonez pas ce soir. Donnez-leur des fleurs. Ne leur donnez pas de fleurs. Donnez-les-leur. Ne les leur donnez pas. Iată vocabularul acestei lecții. Ascultați setul de cuvinte noi și rețineți traducerea lor în limba română. La santé. Sănătatea. La douleur. Durerea. La souffrance. Suferința. Le sang. Sângele. L'analyse. Analiza. Le patient. Pacientul. La patiente. Pacienta. Le rhume. Guturaiul. La fièvre. Febra, temperatura. L'angine. Angina. La grippe. Gripa. La bronchite. Bronșita. La toux.
tusea. Le docteur. Doctorul. În exercițiul următor vom introduce substantivele noi în propoziții. Ascultați propozițiile în limba franceză și rețineți traducerea lor în limba română. Il a l'air d'être en bonne santé. Pare că este sănătos. À ta santé. Noroc, în sănătatea ta. À la vôtre. Noroc, în sănătatea ta. Notre mère souffre beaucoup. Elle a besoin d'un bon médicament contre la douleur. Mama suferă mult, are nevoie de un medicament bun împotriva durerii. Regarde ce malade, il supporte ses souffrances avec beaucoup de courage. Uită-te la acest bolnav, suportă durerile cu mult curaj. Dans cet accident, mon ami a perdu beaucoup de sang. Prietenul meu a pierdut mult sânge în acest accident. Mon médecin me fait faire toutes les analyses, surtout une analyse de sang. Doctorul meu mă pune să fac toate analizele, mai ales analiza sângelui. Docteur, combien de nouveaux patients avons-nous ce matin à l'hôpital? Doctore, câți pacienți noi avem în această dimineață la spital? Ce n'est pas grave, ce n'est qu'un rhume. Nu este grav, este doar un guturai. Il faut faire attention, la fièvre peut monter jusqu'à 40 degrés. Trebuie să fim atenți, febra poate urca până la 40 de grade. Si c'était une angine, la patiente devrait rester au lit une semaine. Dacă ar fi o angină, pacienta ar trebui să stea o săptămână la pat. La grippe est une maladie plus dangereuse que l'on pense. Gripa este o boală mai periculoasă decât se crede. Mon fils a des problèmes de santé. Chaque année, il a au moins 2 bronchites. Fiul meu are probleme de sănătate. În fiecare an face cel puțin 2 bronșite. Ta toux ne me plaît pas. Depuis combien de temps l'as-tu? Nu-mi place tusea ta. De cât timp o ai? Le sang est le plus cher et le plus précieux des médicaments. Sângele este cel mai scump și mai de preț dintre medicamente. Rețineți. À ta santé. Noroc. În cinstea ta. În sănătatea ta. À la vôtre. Noroc. În cinstea, sănătatea ta. Traduceți în limba română propozițiile următoare, în care apar cuvintele noi. Malgré la toux et le rhume, chaque matin, il veut aller à l'école. Deși tușește și are guturai, el vrea în fiecare dimineață să se ducă la școală. Heureusement, la fièvre est tombée et le patient va mieux. Din fericire, febra a scăzut și pacientul se simte mai bine. J'ai souvent des douleurs, mais elles passent vite. Am adesea dureri, dar îmi trec repede. Si tu as mal à la gorge et tu as de la fièvre, c'est une angine. Dacă te doare în gât și ai febră, este o angină. Buvons à leur santé. Să bem în cinstea lor. C'est dommage, ta santé n'est plus excellente. Păcat, nu mai ești foarte sănătos. Pourquoi a-t-il supporté cette souffrance? Cum a suportat el această suferință? L'analyse de sang sera nécessaire dans ce cas-là. În acest caz va fi necesară analiza sângelui. Le médecin a dit que c'était une grippe et non une bronchite. Doctorul a spus că este o gripă și nu o bronșită. Iată acum câteva verbe și expresii legate strict de subiectul acestei lecții. Prendre froid. A răci. Attraper un rhume. A face, a căpăta un guturai. Attraper la grippe. A lua gripă, a se molipsi de gripă. Se plaindre de. A se plânge de, a se văita de. Garder le lit. A sta în pat, a zăcea. Examiner un malade. A examina, a consulta un bolnav. Ausculter. A asculta. A asculta cu stetoscopul. Prescrire. A prescrie, a recomanda. Guérir. A vindeca, a tămădui. Verbele attraper, garder, examiner, ausculter sunt verbe regulate din grupa întâi. Verbul guérir este un verb regulat din grupa a doua. Verbul prescrire se conjugă la fel ca verbul écrire. Conjugarea verbului se plaindre o veți găsi la finalul acestei lecții în partea destinată recapitulării. Ascultați cu atenție propozițiile de mai jos, în care am folosit cuvintele noi. Pendant l'excursion, il a pris froid et maintenant il a de la fièvre. El a răcit în timpul excursiei și are acum febră.
Si tu avais une bronchite, tu devrais garder le lit pendant une semaine. Dacă ai avea bronșită, ar trebui să stai la pat o săptămână întreagă. Où avez-vous contracté cette angine, madame? De unde v-ați molipsit cu această angină, doamnă? Vous avez l'air malade, monsieur. Je vais vous ausculter et vous examiner. Păreți bolnav, domnule. O să vă ascult cu stetoscopul și o să vă consult. Le médecin m'a prescrit des médicaments contre la douleur. Doctorul mi-a prescris niște medicamente împotriva durerii. Votre maladie n'est pas grave. Vous allez vite guérir, madame. Boala dumneavoastră nu este gravă, doamnă. O să vă însănătoșiți repede. Si tu ne veux pas attraper un rhume, tu dois t'habiller chaudement. Dacă vrei să nu faci guturai, trebuie să te îmbraci gros. De quoi vous plaignez-vous, mademoiselle? Ce vă doare, domnișoară? În exercițiul următor, completați propozițiile cu substantivul, verbul sau expresia corespunzătoare. Maria stă la pat plângându-se că are dureri. Marie garde le lit en se plaignant de douleur. Dacă ai răcit, bea ceai fierbinte cu lămâie. Si tu as pris froid, bois du thé au citron bien chaud. După ce m-a examinat, doctorul mi-a spus că starea sănătății mele este bună. Après m'avoir examiné, le docteur m'a dit que ma santé était bonne. Paul s-a însănătoșit foarte repede. De 3 zile nu mai are febră. Paul a très vite guéri. Depuis 3 jours, il n'a plus de fièvre. Doctorul Leblanc m-a ascultat cu stetoscopul și mi-a prescris ceva împotriva tusei. Le docteur Leblanc m'a ausculté et m'a prescrit quelque chose contre la toux. Cine te-a vindecat? Qui t'a guéri? Ieri nu va veni. A făcut o angină și stă la pat. Pierre ne viendra pas. Il a attrapé une angine et il garde le lit. Atunci să bem în sănătatea lui. Alors buvons à sa santé. El a făcut totul ca să nu se însănătoșească. Nu s-a dus la doctor, nu a luat niciun medicament, nu a stat la pat. Il a tout fait pour ne pas guérir. Il n'est pas allé chez le médecin, il ne prenait aucun médicament, il ne gardait pas le lit. În ciuda suferinței, ea nu se plângea. Malgré sa souffrance, elle ne se plaignait pas. Să-l consultăm pe acest pacient și să-i facem analiza de sânge. Examinons ce patient et faisons-lui une analyse de sang. Ascultați propozițiile următoare și fiți atenți la formele verbale scrise cu caractere îngroșate. Rețineți de asemenea traducerea lor în limba română. Le médecin examine le patient à l'hôpital. Doctorul îl examinează pe pacient la spital. Le patient est examiné par le médecin à l'hôpital. Pacientul este examinat de către doctor la spital. Elle supporte très mal cette souffrance. Ea suportă foarte greu această durere. Cette souffrance est très mal supportée par elle. Această durere este suportată foarte greu de către ea. Ici, on soigne bien les enfants malades. Aici se îngrijesc bine copiii bolnavi. Ici, les enfants malades sont bien soignés. Aici copiii bolnavi sunt bine îngrijiți. Le docteur Dubois prescrit des médicaments contre la douleur. Doctorul Dubois prescrie niște medicamente împotriva durerii. Les médicaments contre la douleur sont prescrits par le docteur Dubois. Medicamentele împotriva durerii sunt prescrise de către doctorul Dubois. În exemplele de mai sus, am întâlnit aceeași idee exprimată printr-o propoziție la diateza activă și printr-o propoziție la diateza pasivă. Regula formării diatezei pasive în limba franceză este asemănătoare regulii de formare a diatezei pasive în limba română. La prezent, diateza pasivă se formează adăugând verbului auxiliar Être la indicativ prezent participiul trecut al verbului de conjugat. La diateza pasivă, participiul trecut se acordă în gen și număr cu subiectul propoziției. Iată câteva exemple. Ascultați cu atenție. Paul invite Pierre. Paul îl invită pe Pierre. Pierre est invité par Paul. Pierre este invitat de către Paul. Le médecin examine Marie. Doctorul o consultă pe Marie. Marie est examinée par le médecin. Marie este consultată de doctor. Le docteur Leblanc ausculte mes enfants. Doctorul Leblanc îi auscultă pe copiii mei. Mes enfants sont auscultés par le docteur Leblanc. Copiii mei sunt auscultați de doctorul Leblanc. Les garçons de notre classe nous aiment bien. Băieții din clasa noastră ne iubesc mult. Nous sommes bien aimés par les garçons de notre classe. Suntem iubite mult de băieții din clasa noastră.
Transformarea diatezei active La voix active, în diateză pasivă la voix passive, implică o schimbare a topicii propoziției. Complementul direct al propoziției la diateza activă devine subiectul propoziției la diateza pasivă. Prepoziția par, de către, precede aproape întotdeauna complementul la diateza pasivă. Trebuie subliniat că în limba franceză, diateza pasivă se folosește destul de rar. Este preferată diateza activă, la fel ca în limba română. Deși modul de formare a diatezei pasive în limba franceză seamănă cu cel din limba română, există foarte multe situații în care propozițiile la diateza pasivă sunt greu de tradus în limba română, uneori chiar incorecte și viceversa. De aceea, vă recomandăm să folosiți diateza pasivă în traducere doar în acele contexte unde folosirea ei este corectă. un chien nous suit. Un câine se ține după noi. Nous sommes suivis par un chien. Suntem urmați de un câine. Pentru a reține mai ușor regulile formării diatezei pasive, traduceți în limba română următoarele propoziții. La France est visitée par les touristes étrangers. Franța este vizitată de turiștii străini. Le soir, les enfants sont appelés à la maison. Seara copiii sunt chemați în casă. Je crois que je suis aimée par mon mari. Cred că sunt iubită de soțul meu. Les lettres sont envoyées. Scrisorile sunt trimise. Les valises sont apportées par le portier. Valizele sunt aduse de portar. Je suis guérie par ce médecin. Sunt vindecat de acest doctor. Completați propozițiile următoare cu forma corespunzătoare a verbului la diateza pasivă. Ea crede că toată lumea o adoră. Elle pense qu'elle est adorée par tout le monde. Acești băieți nu sunt crescuți bine de către părinții lor. Ces garçons ne sont pas bien élevés par leurs parents. Ea nu este încă vindecată. Elle n'est pas encore guérie. Am scris deja scrisoarea și am trimis-o. Ma lettre est déjà écrite et envoyée. Este această treabă deja făcută de către el? Est-ce que ce travail est déjà fait par lui? Bagajele sunt făcute, valizele sunt închise, plecăm. Les bagages sont faits, les valises sont fermées, on part. În exercițiul următor veți verifica dacă ați reținut cum se face trecerea de la diateza activă la diateza pasivă. Treceți următoarele propoziții de la diateza activă la diateza pasivă. Tata construiește casa noastră. Casa noastră este construită de tata. Mon père construit notre maison. Notre maison est construite par mon père. El mă îngrijește foarte bine. Sunt îngrijit foarte bine de către el. Il me soigne très bien. Je suis très bien soignée par lui. Magazinul se închide la 8 seara. Magazinul este închis la ora 8 seara. On ferme le magasin à 8 heures du soir. Le magasin est fermé à 8 heures du soir. Cine te consultă? De cine ești consultat? Qui t'examine? Par qui es-tu examiné? Prietenii noștri ne conduc la gară. Suntem conduși la gară de către prietenii noștri. Nos amis nous accompagnent à la gare. Nous sommes accompagnés à la gare par nos amis. Cumpărăm o mașină nouă. O mașină nouă este cumpărată de noi. Nous achetons une nouvelle voiture. Une nouvelle voiture est achetée par nous. În ultimul exercițiu din prima parte a lecției noastre, veți verifica dacă v-ați însușit materialul de studiu prezentat până acum. Traduceți în limba franceză următoarele propoziții. Acestea sunt medicamentele prescrise de doctor împotriva durerii. Ce sont les médicaments contre la douleur prescrits par le docteur. În sănătatea dumneavoastră, noroc. À votre santé. La spital, doctorul m-a auscultat și m-a consultat. À l'hôpital, le médecin m'a ausculté et m'a examiné. Este gata analiza de sânge a acestei paciente? L'analyse de sang de cette patiente est-elle faite? Nu voi mai suporta această durere. Je ne supporterai plus cette douleur. Toamna se face ușor guturai. En automne, on attrape facilement un rhume. Îi crește sau îi scade febra? Ta fièvre monte ou tombe? De ce te plângi? De tuse. De quoi te plains-tu? De la toux. Doctore, trebuie să stau în pat? Docteur, est-ce que je dois garder le lit? Este o bronșită, doamnă. Fiica dumneavoastră trebuie să stea 10 zile în pat.
Madame, c'est une bronchite. Votre fille doit garder le lit pendant 10 jours. De ce suferă? Quelle est la cause de sa souffrance? Dacă ai avea angină, te-ar durea în gât. Si tu avais une angine, tu aurais mal à la gorge. În biroul nostru sunt multe persoane care au luat gripa. Dans mon bureau, il y a beaucoup de personnes qui ont contracté la grippe. Ai răcit plimbându-te prin ploaie. Tu as pris froid en te promenant sous la pluie. Ne-am vindecat datorită doctorului nostru. Nous sommes guéris. Completați propozițiile de mai jos cu una din expresiile următoare. D'accord. Être d'accord. Bien sûr. S'il vous plaît. Attention. Faire attention. Il nous faut. Il est défendu. Encore. Bonne idée. Excusez-moi. Avoir envie de. Avoir sommeil. Scuzați-mă, dar am luat gripa și nu pot veni. Excusez-moi, mais j'ai attrapé la grippe et je ne peux pas venir. De acord, o să stau la pat. D'accord, je vais garder le lit. Mai faceți odată analiza de sânge, vă rog. Faites encore une analyse de sang, s'il vous plaît. Sunt de acord cu tine. Sănătatea este cea mai importantă. Je suis d'accord avec toi. La santé est la chose la plus importante. Fii atent, toamna poți să faci ușor angină. Fais attention. En automne, tu peux facilement attraper une angine. Mă veți consulta, doctore? Bineînțeles. Vous m'examinerez, docteur? Bien sûr. Îmi trebuie un medicament bun împotriva durerii. Il me faut un bon médicament contre la douleur. Ce vă trebuie? Nu ne trebuie nimic. Qu'est-ce qu'il vous faut? Il ne nous faut rien. E interzis să fumezi când ai bronșită. Il est défendu de fumer quand on a une bronchite. Când eram bolnav, nu aveam chef să stau în pat. Je n'avais pas envie de garder le lit quand j'étais malade. Ei nu îi mai este somn? Elle n'a plus sommeil. Este o idee bună, așa că decizia este deja luată. C'est une bonne idée. Alors la décision est déjà prise. Atenție, gripa poate fi periculoasă. Attention, la grippe peut être dangereuse. Completați propozițiile de mai jos cu forma corespunzătoare a verbului. Telefonează-mi, te rog. Téléphone-moi, s'il te plaît. Nu știu să scriu scrisori. Je ne sais pas écrire des lettres. De acord, voi citi această carte. D'accord, je lirai ce livre. Mi-ai citit deja jurnalul? As-tu déjà lu mon journal? Fiul nostru ne telefona foarte des. Notre fils nous téléphonait très souvent. Tema este scrisă. Pot să citesc romanul polițist. Le devoir est écrit. Je peux lire mon roman policier? Ieri seară, prietenul meu a telefonat de la Paris. Hier soir, mon ami a téléphoné de Paris. Ne veți scrie de la Le Havre? Est-ce que vous nous écrirez du Havre? Te-aș telefona, dar am pierdut numărul tău de telefon. Je te téléphonerai, mais j'ai perdu ton numéro de téléphone. Scrieți-i sau telefonați lui Luc. Écrivez ou téléphonez à Luc. Ea mi-a scris o scrisoare lungă. Elle m'a écrit une longue lettre. În ultimul exercițiu de recapitulare vom reveni asupra timpului Futur proche. viitorul apropiat. Treceți verbele din propozițiile de mai jos la timpul Futur proche. J'écris une lettre à mes parents. Je vais écrire une lettre à mes parents. Ils téléphoneront dimanche. Ils vont téléphoner dimanche. Tu as pris froid. Tu vas prendre froid. Le médecin ausculte une malade. Le médecin va ausculter une malade. Vous lui prescrirez un médicament, docteur. Vous allez lui prescrire un médicament, docteur. Elle se plaint du mal de tête. Elle va se plaindre du mal de tête. Grâce à notre médecin, nous guérissons vite. Grâce à notre médecin, nous allons vite guérir. Elles font une analyse de sang à l'hôpital. Elles vont faire une analyse de sang à l'hôpital. Ascultați-le cu atenție și rețineți sensul următoarelor cuvinte. Le cœur. Inima. Le ventre. Burta, pântecele. Le rein. Rinichiul. Le poumon. Plămânul. La piqûre. Injecția, ciupitura, pișcătura. La tension. Tensiunea, presiunea. Le diagnostic. Diagnosticul. La radio. Radiografia, radioul. L'ordonnance. Rețeta,
prescripția medicală, ordonanța. Ascultați următoarele propoziții în care am folosit substantivele noi și cele introduse în prima parte a lecției noastre. Rețineți traducerea lor în limba română. Docteur, j'ai très mal au ventre. Doctore, mă doare foarte rău burta. Depuis des années, il souffre d'une maladie des reins. El suferă de ani de zile de o boală de rinichi. Si le cœur te fait très mal, tu dois te faire examiner. Dacă te doare foarte rău inima, trebuie să te duci la un control. Le médecin m'a montré la radio de mes poumons. Doctorul mi-a arătat radiografia pulmonară. Cette jeune infirmière vous fera une piqûre et après vous pourrez aller à la maison. Această tânără infirmieră vă va face o injecție și apoi veți putea pleca acasă. Vous ne savez pas, monsieur, si vous avez de la tension. Nu știți dacă aveți tensiune, domnule? Alors, je vais vous la prendre. În acest caz, o să vă iau. Prenez cette ordonnance et allez vite à la pharmacie, c'est urgent. Luați această rețetă și duceți-vă repede la farmacie. E urgent. Il faut faire le diagnostic d'urgence. Trebuie stabilit diagnosticul de urgență. Le diagnostic est enfin établi. Diagnosticul este în sfârșit stabilit. Rețineți următoarele expresii întâlnite în propozițiile anterioare. Le cœur me fait mal. Mă doare inima. Avoir de la tension. A avea tensiune. Prendre la tension. A lua tensiunea. C'est urgent. Este urgent. D'urgence. De urgență. Imediat, fără întârziere, numai decât. Enfin. În sfârșit, în fine, în concluzie, pe scurt. De asemenea, rețineți și construcțiile următoare. Avoir mal au cœur. A-l durea stomacul. A-i veni să vomite. Se coucher. A se culca. A se întinde. A se culca. A se duce la culcare. Se coucher à plat ventre. A se culca pe burtă. Și verbul Se battre. a se bate. Duceți în limba română următoarele propoziții în care veți folosi substantivele, verbele și expresiile noi. Quand je l'ai vu, mon cœur a battu très fort. Când l-am văzut, inima mi-a bătut cu putere. Dites-moi, madame, votre cœur vous fait souvent mal? Spuneți-mi, doamnă, vă doare des inima? J'ai dû me coucher parce que j'avais mal au cœur. A trebuit să mă culc pentru că mă durea stomacul. Couche-toi à plat ventre, je dois te faire une piqûre. Întinde-te pe burtă, trebuie să-ți fac o injecție. On a appelé d'urgence l'ambulance. A fost chemată de urgență ambulanța. La radio de tes poumons est enfin faite. Radiografia pulmonară este în sfârșit gata. Si vous avez mal au rein, il faut vous faire examiner à l'hôpital pour établir un diagnostic. Dacă vă dor rinichii, trebuie să vă consult la spital ca să dau un diagnostic. Si tu as de la tension, ne bois pas tant de café et ne fume pas beaucoup. Dacă ai tensiune, nu bea atâta cafea și nu fuma mult. Pourquoi vous êtes-vous battu? De ce v-ați bătut? Laisse, enfin, ce n'est pas si urgent. Lasă, în fine, nu este atât de urgent. Mademoiselle, prenez vite la tension de cette patiente, c'est urgent. Domnișoară, luați repede tensiunea acestei paciente, este urgent. Je donne au pharmacien l'ordonnance écrite par notre médecin. Îi dau farmacistului rețeta scrisă de doctorul nostru. În continuare, vă vom prezenta propoziții în care verbul este la diateza pasivă, timpul Passé composé. perfect compus. Ascultați propozițiile în limba franceză și fiți atenți la formele verbale scrise cu caractere îngroșate. De asemenea, rețineți traducerea acestor propoziții în limba română. Le docteur Dubois a pris la tension de cette patiente. Doctorul Dubois a luat acestei paciente tensiunea. La tension de cette patiente a été prise par le docteur Dubois. Tensiunea acestei paciente a fost luată de doctorul Dubois. On a couché le malade à plat ventre. Am culcat bolnavul pe burtă. Le malade a été couché à plat ventre. Bolnavul a fost culcat pe burtă. Ce garçon a battu Luc et Paul. Băiatul acesta i-a bătut pe Luc și pe Paul. Luc et Paul ont été battus par ce garçon. Luc și Paul au fost bătuți de acest băiat. Mes parents m'ont transporté d'urgence à l'hôpital. Părinții mei m-au dus de urgență la spital. J'ai été transporté d'urgence à l'hôpital par mes parents. Am fost transportat de urgență la spital de către părinții mei. Est-ce que le docteur Leblanc a déjà examiné les malades? Doctorul Leblanc a consultat deja bolnavii?
Est-ce que les malades ont été déjà examinés par le docteur Leblanc? Bolnavii au fost deja consultați de către doctorul Leblanc? La diateza pasivă, timpul Passé composé, perfect compus, verbul are următoarea structură. Auxiliarul être, la passé composé, plus participiul verbului de conjugat, care se acordă în gen și număr cu subiectul propoziției. j'ai été examiné par le docteur Durand. Am fost consultat de doctorul Durand. J'ai été examiné par le docteur Durand. Am fost consultată de doctorul Durand. Urmând regula prezentată anterior, transformați următoarele propoziții la diateza activă în propoziții la diateza pasivă, cu verbul la timpul. Passé composé. Acestui pacient i s-a luat tensiunea. Tensiunea acestui pacient a fost luată. On a pris la tension de ce patient. La tension de ce patient a été prise. Tatăl și-a bătut fiul. Fiul a fost bătut de către tată. Le père a battu son fils. Le fils a été battu par son père. Mama și-a dus copiii la culcare. Copiii au fost duși la culcare de mama lor. La mère a couché ses enfants au lit. Les enfants ont été couchés au lit par leur mère. Elevii liceului nostru au înțeles bine lecțiile. Lecțiile au fost înțelese bine de elevii liceului nostru. Les élèves de notre lycée ont bien compris les leçons. Les leçons ont été bien comprises par les élèves de notre lycée. Noi v-am însoțit la gară. Voi ați fost însoțiți de către noi la gară. Nous vous avons accompagnés à la gare. Vous avez été accompagnés par nous à la gare. În ultimul exercițiu al acestei lecții am folosit întreg vocabularul nou, precum și diateza pasivă la prezent Présent, sau la perfect compus. passé composé. Traduceți în limba franceză propozițiile care urmează. Dacă te vei plimba prin ploaie, vei răci. En te promenant sous la pluie, tu prendras froid. Ieri m-a durut inima. Hier, le cœur m'a fait mal. Sănătatea este pentru mine lucrul cel mai de preț. La santé est pour moi la chose la plus précieuse. Întinde de pe burtă. Couche-toi à plat ventre. De cine ați fost bătuți? Par qui vous avez été battu? Mai aveți dureri de stomac, doamnă? Avez-vous toujours des douleurs au ventre, madame? Ca să dăm un diagnostic, trebuie să o consultăm la rinichi. Pour faire un diagnostic, nous devons examiner ses reins. Toate analizele au fost deja făcute săptămâna trecută. Toutes les analyses ont été déjà faites la semaine dernière. Toamna și iarna să ne ferim de gripă. En automne et en hiver, protégeons-nous contre la grippe. Cât timp ai stat la pat? Pendant combien de temps as-tu gardé le lit? Dă-i până la urmă un medicament sau o injecție împotriva durerii. El suportă cu greu această suferință. Donne-lui enfin un médicament ou une piqûre contre la douleur. Il supporte mal cette souffrance. Ți-a făcut până la urmă radiografie la plămâni? Est-ce que la radio de tes poumons a été enfin faite? Cine ar putea să doneze niște sânge răniților? Qui pourrait donner du sang aux blessés? Doctore, vreau să mă vindec cât mai repede. Je veux guérir le plus vite possible, docteur. Spuneți-mi de ce este atât de urgent. Dis-moi, pourquoi il est si urgent? Ce medicamente au fost prescrise acestor pacienți? Quels médicaments ont été prescrits à ces patients? Transportați-l de urgență la spital pe acest bolnav, vă rog. Transportez d'urgence ce malade à l'hôpital, s'il vous plaît. Nu se simte bine, îl doare stomacul. Il ne va pas bien, il a mal au cœur. Nu mă plâng de nimic, dar aș prefera să mă culc mai devreme. Je ne me plains de rien, mais je préférerais me coucher plus tôt. Febra a urcat sau a scăzut? La fièvre est-elle montée ou tombée? Copilul a fost consultat și auscultat de către cei mai buni doctori. L'enfant a été examiné et ausculté par les meilleurs médecins. Am făcut guturai și tușesc, așa că mai degrabă voi rămâne acasă. J'ai attrapé un rhume et j'ai aussi de la toux. Alors je resterai plutôt à la maison. Când eram copil, făceam adesea bronșite. Étant enfant, j'avais souvent des bronchites. Ai gripă? De unde ai luat-o? Tu as la grippe? Où l'as-tu attrapée? Nu știu dacă am tensiune. Nu mi-am luat-o niciodată. Je ne sais pas si j'ai de la tension. On ne me l'a jamais prise. De cine este scrisă această rețetă? De doctorul Dubois. De qui est cette ordonnance écrite? Du docteur Dubois. Ascultați în încheiere cu atenție cuvintele de mai jos, în care se repetă același sunet. En.
la santé, la souffrance, le sang, le ventre, la tension, l'ordonnance, urgent, enfin, le patient, l'angine. 1. Se plaindre, le rein, enfin. On. Le poumon, la tension, contractée. E. Le docteur, le cœur, la douleur. Ou. La douleur, la souffrance, la toux, se coucher. U. La piqûre, d'urgence, être battu. Est. La fièvre, être malade, prescrire. Et. La santé, ausculter, guérir. Che. La bronchite, se coucher. Je. L'angine, urgent. Gue. Garder, guérir, la grippe, le diagnostic. Se. La souffrance, le patient, la tension, le diagnostic, l'ordonnance. Que. Ausculter, le cœur, la piqûre, le docteur, contracter, diagnostic, prescrire, se coucher.